Hello guys, sunt Alexandru Abagiu, National Makeup Artist Lancome și azi m-am pregătit un look fresh și cât se poate de ușor de realizat. Încep prin a pregăti bază de machiaj cu Care & Glow pe care îl puteți aplica cu ajutorul unei pensule sau prin mișcări de tapotare cu un burețel. De obicei, 2 presiuni de produs sunt de ajuns pentru întreaga față. Completez unde este nevoie cu anticearcănul serum și fixez cu puțină pudră în zonele unde vreau un plus de rezistență. Aplic Idol Tint în nuanța mată pe zona cea mai înaltă a pomeților și estompez imediat culoarea în piele cu o pensulă din fibră sintetică. Pentru un efect tridimensional, volumizez pometele și arcada cu o nuanță satinată de highlighter. Muchia îngustă a aplicatorului îmi permite în premieră trasarea de dungi fine de eyeliner în proximitatea genelor și, de ce nu, pentru prima dată, definiție focusată în zona pliului. Ador să folosesc degetele pentru aplicarea rapidă a produsului și pentru un blending super creativ. Finisez la nivelul ochilor cu Lash Idol, mascara mea preferată. Pentru un plus de originalitate, adunați genele de pe linia inferioară pentru un efect de Twiggy Lashes. Pe buze am folosit un ruj mat în nuanța perfectă pentru day-night look, pe care am optat ca și truc personal să-l tapotez cu concealer pentru a-l integra mai bine în subtonul cromatic al pielii. E voilà, fixăm și adăugăm câțiva pistrui cu creionul folosit și pentru sprâncene. Disponibil în 7 nuanțe, din care 3 mate și 4 satinate, ne uimește cu o rezistență de până la 16 ore datorită texturii tip emulsie gel.